Începem să facem un pas dincolo. Știu că ar mai fi de discutat despre creștinul și legea, dar ne așteaptă o temă superbă pe care m-aș bucura să o țineți voi în locul meu. Creștinul și Duhul Sfânt. Sau o întrebare: cunoști taina accesării puterii Evangheliei? Taina care face posibilă manifestarea puterii Evangheliei. Dacă mă uit din nou la harta pe care o parcurg sau drumul pe care îl parcurg în Romani, în 6:7-24 am creștinul cu legea. 6:1-7:24 am creștinul și legea. În 7:25-8:39 am creștinul și Duhul Sfânt. Iar în ciuda prezenței Duhului Sfânt în viața mea, 9:11 am creștinul și pericolul tăierii din măslin. Dacă aș pune din nou înaintea noastră Genesa, Exodul și cărțile, cartea Romanii înfășurată în jurul ei, observați, din spațiul legii ne-am mutat în spațiul cortului întâlnirii. Când Moise a terminat cortul, slava Domnului a coborât peste cortul întâlnirii. Slava Domnului reprezenta prezența lui Dumnezeu. Eu voi locui în mijlocul vostru, voi umbla în mijlocul vostru. Duhul lui Dumnezeu coborât peste viețile creștinilor este Dumnezeu umblând împreună cu noi prin viață. Vom veni la El, vom locui împreună cu El, a spus Domnul Iisus Hristos. Ieșind din spațiul Exodului, vom coborî în Numeri și Deuteronom și acolo avem deja capitolele 9-11 și 12-15. Dați-mi voie să încep cu rugăciunea lui Pavel. Mă rog ca Dumnezeul Domnului nostru Iisus Hristos, Tatăl Slavei, să vă dea un duh de înțelepciune și de descoperire în cunoașterea Lui, să vă lumineze ochii inimii, ca să puteți pricepe care este nădejdea chemării Lui, care este bogăția moștenirii Lui în sfinți și care este față de noi, credincioșii, nemărginita mărime a puterii sale. Și apoi vine un termen de comparație, moartea și învierea Lui Hristos, puterea pe care Dumnezeu a desfășurat-o în învierea Lui Hristos din morți, este la dispoziția, iertați-mi cuvântul, dar lucrează față de noi, credincioșii, aceeași putere. Nemărginita mărime a puterii lui Dumnezeu. Este oare de mirare faptul că Pavel afirmă: cei ce primesc în toată plinătatea harul și darul neprihănirii vor domni în viață prin acela unul singur care este Iisus Hristos. Noi când vorbim despre monarhi sau domni, vorbim despre putere concentrată în mâna lor. Aici este putere concentrată în viața celui credincios. Este o putere la care ne conectăm prin credință, pentru că vom vedea, nu este puterea noastră, este puterea Lui și de relația personală cu El atârnă taina manifestării puterii Lui Dumnezeu în noi. Am pus de mai multe ori întrebarea în aceste sesiuni. De ce este important să predicăm o Evanghelie corectă? Să nu chemăm pe oameni la o religie și ritualuri, indiferent cât de sacre ni s-ar părea. Pentru că relația cu această persoană ne conectează cu puterea despre care vorbim. Când eu mă deconectez de persoane, când relația se rupe din pricina păcatului, dragii mei, niciun fel de abracadabra nu redă acea putere. Sau dacă ea vine, sigur este una demonică, este una care n-are nimic a face cu cerul. Deci puterea nefiind în mine, fiind în Hristos Iisus, relația mea cu Hristos neobturată, și vom discuta despre lucrul acesta, face ca rugăciunea lui Pavel să se împlinească în noi. Cineva m-a întrebat ce înseamnă domni în viață. Nu știu, dragii mei, dar am pornit în prima sesiune vorbind despre a avea putere să renunț la mine însumi de dragul celuilalt. Billy Graham în cartea lui Duhul Sfânt are câteva stihuri. Ce nu pe undeva prin piețe este lupta pe care noi o dăm, ci adânc în noi. Adânc în noi. Când eu pot să renunț la mine însumi de dragul celuilalt, când
am puterea de stăpânire atunci când sunt provocat, când rămân smerit, când cineva mă laudă, puterea de a dărui când sunt ispitit să cer. Eu cred că în acești termeni domnesc în viață împreună cu Hristos. Sau, dacă țineți minte celelalte lucruri pe care le-am subliniat, dacă știu să rabd când trec prin greutăți, când pot vorbi de bine, când sunt vorbit de rău, când pot întoarce celălalt obraz dacă pe nedrept cineva mă lovește peste unul, dacă sunt liniștit în fața morții pentru că știu de unde vin și unde merg. Dragii mei, sunt două categorii de bătrâni în jurul nostru sau două categorii de oameni, acri și superbi. Și unul superb este, deși vezi că lasă puterile și se stinge tot, nu-l auzi plângându-se, întotdeauna e gata stintind o mână de ajutor. Dacă vreți să vedeți un astfel de bătrân, faceți-mi o vizită, să vă duc la mama mea. Are 90 de ani, deja se adună tot, când pui mâna pe ea, dincolo de piele, nu mai este absolut nimica. Boala îi sfrădelește trupul și vine la noi. Eu cu nora mă duc să mă odihnesc duminică la amiază, ea spală vasele, îmi calcă hainele, costumul, mă întreabă, oi, botez mâine, ți-a călcat cineva costumul? La 90 de ani aproape, este o bucurie să stai în prezența ei. Am avut pe unchiul meu misionar, acum are 86 de ani, și-a frânt bazinul și a stat pe patul, trebuie să-l spălăm, să-l mutăm. Dragii mei, a curs binecuvântarea în casa noastră, pentru că ai văzut un om mulțumind, rugându-se, mă întreba, Beni, azi toată ziua ai fost ocupat cu mine, ce, mă duc unchiule, cam, hai să mă rog pentru tine. Mă puneam în genunchi lângă patul lui, se ruga pentru mine. A fost o bucurie pentru amândoi să-l avem în casă. Sunt și de ceilalți. Îți vine să fugi. Ce putere imensă trebuie să lucreze în astfel de oameni. Nu este o putere după care aleargă mai mare lumea acesteia, dar este o putere după care tânjesc în liniștea sufletului lor toți împărații. Toți împărații. Puterea lui Dumnezeu este dată de prezența lui Dumnezeu în noi. Puterea lui Dumnezeu este prezența și lucrarea Duhului Sfânt în noi. Ascultați-l pe Pavel. Mie nu mi-e rușine de Evanghelia lui Hristos, fiindcă ea este puterea lui Dumnezeu pentru mântuirea fiecăruia care crede. Observați cordonul care mă leagă de sursa acestei puteri, fiecăruia care crede. Întâi a iudeului, apoi a grecului. Evanghelia lui Hristos este puterea lui Dumnezeu pentru mântuire, pentru că face posibilă conectarea la această putere, prezența și lucrarea Duhului Sfânt în noi. Când încep să răsfoiești Evanghelia după Ioan, mai întâi te întâlnești cu Ioan Botezătorul și auzi mărturia lui despre Iisus Hristos, care este o mărturie extraordinară, extraordinară. Tiparele pe care le găsești în această mărturie îți spune tot despre lucrarea lui Hristos. El vede venind spre Iordan și el spune, iată mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Dar ce interesant e că mesajul ceresc sună cam așa. Cel peste care vei vedea Duhul pogorându-se este cel ce botează cu Duhul Sfânt. Ăsta a fost mesajul ceresc. Și el era ochi și urechi. Fiecare intra în apa botezului și Ioan se uita. Ăsta o fi. Și la un moment dat vine Hristos. Vine Iisus. Și în loc să zică el este cel ce botează cu Duhul Sfânt, el zice două lucruri diferite. Este mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Și abia apoi spune, cel ce botează cu Duhul Sfânt și dintr-o dată face un salt într-o altă dimensiune, el este Fiul lui Dumnezeu. Dragii mei, moartea lui Hristos este absolut necesară ca Duhul lui Dumnezeu să poată coborî peste noi. Atunci când am studiat Duhul Sfânt în Ioan, am spus că în fața unei astfel de afirmații, cel ce botează cu Duhul Sfânt, noi, ca ființe egoiste, ne gândim la ce beneficii tragem în urma acestei lucrări a lui Hristos. Ne gândim la ce face pentru noi Hristos botezând cu Duhul Sfânt. Dar textul aici ne-l prezintă pe El și lucrarea Lui istorică, unică, irepetabilă.
El este cel care face posibilă reîntoarcerea omului în Eden, reîntoarcerea omului în împărăția lui Dumnezeu. Dacă aș traduce expresia, cel ce botează cu Duhul Sfânt este cel ce redeschide porțile împărăției lui Dumnezeu, redeschide porțile raiului pentru mine. Dacă vreți să asistați și să auziți scârțitul porților sau spintecarea catapătesmei, trebuie să fiți acolo sub cruce. Acolo unde mielul lui Dumnezeu a ridicat toate păcatele, a luat asupra lui și murind pentru păcatele omenire, curățând cerul de ele, a deschis pentru noi o cale nouă și vie prin ruperea, frângerea trupului său, ca să avem din nou intrare la Tata, să putem să ne întoarcem acasă, să ajungem la desăvârșirea dorită de cugetul nostru. Dar Ioan, știind bine profețiile, e ușor să facă rocada de la cel ce botează cu Duhul Sfânt la Fiul lui Dumnezeu și nu intru acum în Isaia 59 ca să dezbatem lucrurile. Dar aș putea spune doar atâta, numai cel care a închis porțile împărăției le poate și deschide. Pentru că Dumnezeu le-a închis, numai Dumnezeu le poate deschide. Și de aceea a trebuit să vină însuși Fiul lui Dumnezeu să ia păcatele tale și păcatele mele ca să facă posibilă revenirea noastră în prezența lui Dumnezeu, reîntoarcerea noastră acasă. Haideți înapoi în Romani. Când vorbește Pavel despre creștinul și Duhul Sfânt, el include în vorbirea sa, include câteva concepte importante. Legea Duhului de viață operează doar, și notați vă rog sintagma, în Hristos Iisus sau în Domnul. În Hristos Iisus trebuie să fie un domeniu de existență, un sistem de referință, în afară căruia nu găsești legea Duhului de viață. Deci dacă vrei să înțelegi, să te bucuri de legea Duhului de viață care mă eliberează de legea păcatului și a morții, mai puternică decât legea păcatului și a morții, trebuie să te plasezi în Hristos Iisus. Observați, nu e vorba de o religie, de o biserică, de o clădire, de ritualuri. Este vorba de un spațiu care e dincolo de tot ce mâna noastră poate apuca. Un al doilea concept important, a fi în Hristos, a fi în acest spațiu în care ai conectare la cer, conectare la puterea Duhului Sfânt, este o permanentă alegere. A fi în Hristos nu este a intrat odată, bum, se închid ușile ca la metrou și gata, ești prizonier acolo și vrei, nu vrei, puterea bâzie peste tot în jurul tău și nu poți scăpa de ea. Nu. Te poți conecta și deconecta în permanență, pentru că a fi în Hristos este o permanentă alegere. Duhul Sfânt este cel care confirmă statutul nostru. Cel care confirmă înfierea noastră. Este un duh de înfiere, spune Pavel. Și pe urmă el termine capitolul 8 vorbind despre garanția credincioșiei lui Dumnezeu. Ca și cum Pavel ar spune, tot ce v-am explicat este așa și rămâne așa, pentru că Dumnezeu nu se schimbă. Haideți să pornim de la primul lucru. Legea Duhului de viață operează doar în Hristos Iisus. Citeți textul. Așadar, ce a fost înainte? Mulțumiri fi aduse lui Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. După care urmează o frază scurtă în care Pavel vine și spune atenție la condiția umană. Cu mintea eu slujesc legii lui Dumnezeu, cu firea pământească slujesc legii păcatului. Două forțe care se bat în mine. Așadar, continuă Pavel, nu este nicio osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. Și urmează explicația. Care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Fără să-mi spună, nu mai este posibil să trăiești după îndemnurile firii pământești. Este la îndemâna ta, trebuie să faci o alegere. Viața și moartea este înaintea ta. În adevăr, continuă el, legea Duhului de viață în Hristos Iisus a învins legea păcatului și a morții, m-a izbăvit de legea păcatului și a morții. Ce e aia să fii în Hristos? În Hristos ține de coordonatele vieții creștine. Aș vrea să vă duc în Efeseni, sunt tot în bătătura lui Pavel și el este cel care a scris și Romani. Și acolo citesc
Introducerea lui Pavel este o introducere normală, dar în care găsesc toate aspectele care mă interesează să trasez coordonatele vieții creștine. Pavel, apostol al lui Iisus Hristos, prin voia lui Dumnezeu, către sfinții care sunt în Efes, credincioși în Hristos Iisus, har și pace de la Dumnezeu Tatăl nostru și de la Domnul nostru Iisus Hristos. Binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești, îmi pare rău, nu sunt aici, ci sunt acolo, adică în Hristos, și pe urmă spune, în locurile cerești, în Hristos. Am subliniat câteva cuvinte sau expresii, în Efes, în locurile cerești și în Hristos. Și aceste expresii definesc coordonatele vieții noastre. În Efes, în locurile cerești și în Hristos. Ca să vă dau corespondentul actual, la în Efes, aș spune în Valea Drăganului. În Valea Drăganului este aici, pe această planetă, și în jurul nostru sunt tot felul de oameni. Noi trăim în mijlocul unei realități materiale. Așa era biserica din Efes. Era în mijlocul Efesului. Efes, probabil, plin de păgânism, plin de păcat, era un oraș portual în care tot ce voiai în domeniul împărăției întunericului găseai. Dar acolo, în Efes, câțiva oameni au venit de la nevedere la vedere, cum am auzit aseară. Tocmai am venit dintre nevăzători la văzători, îmi spunea fratele, și l-au descoperit pe Dumnezeu și au ajuns în Hristos Iisus. Credincioși în Hristos Iisus. Dar Pavel mai adaugă încă o expresie, în locurile cerești. Mai expresia în locurile cerești este un fel de refren în Pavel, în Efes, un fel de leitmotiv, leitmotivul cărții. De pildă, în capitolul 1, versetul 3, ni se spune că toate binecuvântările lui Dumnezeu pentru noi sunt în Hristos, dar în locurile cerești. În capitolul 1, versetul 20-21, Dumnezeu l-a înviat din morți și l-a pus să șadă mai pe sus de orice domnie, orice stăpânire, dar l-a pus să șade la dreapta sa în locurile cerești. Sau dacă vin în capitolul 2 cu 6, eu am fost înviat împreună cu Hristos și așezat cu Hristos în locurile cerești. Sau în locurile cerești, în Hristos. În 3 cu 10 vedem domniile și stăpânirile privind la biserică. Domniile și stăpânirile din locurile cerești stau și se uită la acest anfiteatru al lumii în care drama omenirii sau planurile lui Dumnezeu se desfășoară. Dacă veți în capitolul 6, versetul 12, ni se spune că noi avem de luptat nu împotriva cărnii și sângelui, ci împotriva domniilor și stăpânirilor a duhurilor răutății care sunt în locurile cerești. Ce-or fi locurile cerești? Dacă niciodată n-ați fost în ele, aș vrea să țineți degetul la un centimetru de vârful nasului. Faceți așa cu mine. Hai. Aici sunt locurile cerești. Aici. La un centimetru de vârful nasului meu. Observați, Dumnezeu pe mine m-a făcut trup și beau un pic de apă. Dacă vi sete, vă dau și vouă. Dar Dumnezeu a pus un duh în mine. Ei, duhul meu poate fi accesat de toate domniile și stăpânirile care sunt în locurile cerești. Datul oricărui om de pe această planetă este să trăiască în Efes și în locurile cerești deodată, în același timp. Deci și tu și cu mine suntem în Valea Drăganului și în locurile cerești. Dacă a fi în Efes și în locurile cerești ține de condiția umană, este un dat, a fi în Hristos este o alegere. A fi în Hristos este o alegere. După cum Noe era în mijlocul furtunii, dar în corabie, tot așa noi suntem în Efes și în locurile cerești, dar în Hristos. Și asta este lucru extraordinar. Când am citit cartea Efeseni sau Epistola lui Pavel către Efeseni, am zis, Doamne, de ce ai pus toate binecuvântările duhovnicești în locurile cerești unde sunt domniile și stăpânirile? Mi le-ai pus în gura lupului și mă trimiți să le iau de acolo.
Până când n-am citit mai atent să văd că am fost înviat împreună cu Hristos și așezat împreună cu El în locurile cerești. Iar un pic mai sus, dacă mă uit atent, dacă eu sunt în Hristos, Hristos a fost așezat mai pe sus de orice domnie, de orice stăpânire, de orice putere, de orice nume care poate fi numit. Nu numai în viacul acesta, ci și în cel viitor. Deci eu am fost așezat în domeniul biruinței, în domeniul în care duhurile necurate n-au acces la mine câtă vreme sunt în Hristos Iisus, împreună cu El. Sunt mai presus de orice domnie, de orice stăpânire. Acum, dacă aș mai zăbovi puțin la acest concept în Hristos, pe vremea lui Pavel, lucrurile erau mai simple, era alb-negru. De la idoli, negru, v-ați întors la Dumnezeu ca să slujiți Dumnezeului celui viu. Nu erau prea multe alegeri. Azi, dragii mei, sunt o mulțime de nuanțe, de gri, care ne încurcă foarte mult socotelile. De pildă, întrebarea mea este, cine e în Hristos? Hai să vedem cine nu este. L-am și făcut negru ca să nu mai am probleme cu el. Ateul, cel care nu crede în Dumnezeu, nu crede în Hristos, nu crede în suflet, nu crede în veșnicie. Dacă nu crezi în toate acestea, ți-ai găsit locul foarte clar, indiscutabil, știi unde ești. Dar când mă uit la scena religioasă, și eu n-am putut să pun prea multe pe ecran, dragii mei, la scena religioasă sunt puțin încurcat. Ortodoxul, o fi sau n-o fi în Hristos? Baptistul, o fi sau n-o fi în Hristos? Pentecostalul, catolicul, prezbiterul sau biserica prezbiteriană, oastea Domnului, anglicanii, metodiștii, whatever, orice vine pe urmă. Dar unde, în care din aceste spații să mă poziționez ca să am siguranța că sunt în Hristos Iisus? Eu vă spun, duceți-vă la creștini după Evanghelie, că pe ei nu i-am pus aici și mai ales dacă mergeți prin Iași și prin Suceava, atunci aveți un har extra, cisnădie, să nu mai vorbesc despre asta. Problema este că astăzi gardurile făcute de noi, și eu spuneam, în Hristos este un alt fel de domeniu de existență. De aceea, indiferent în care stau aș intra, n-am nicio garanție că sunt și în Hristos Iisus. Da, sunt în Biserica Baptistă sau Pentecostală sau Anglicană sau Ortodoxă, dar asta la judecate n-adaugă și nu scade. Și atunci, poate cu astfel de imagine e ceva mai clar, nu-i așa? Dar pe oriunde ai fi, încă n-ai făcut alegerea decât dacă faci pasul prin credință ca să intri în Hristos Iisus. Și a fi în Hristos Iisus nu înseamnă a fi într-un registru sau a fi într-o biserică. A fi în Hristos Iisus înseamnă a umbla pe urmele Lui călăuzit de Duhul Sfânt. Înseamnă o direcție de mers, un mod de viață. Înseamnă, dragii mei, o relație personală care este inconfundabilă, care clar se detașează de întuneric pentru că este lumină. Asta face mai complicate lucrurile, pentru că n-ai liniște alegând o biserică, ținând de o tradiție. Eu nu vreau să mă pocăiesc, să nu-mi las tradiția. Well, stai acolo unde ești. Dar problema mare este că acolo unde ești, dacă n-ai făcut alegerea de a fi în Hristos, ești sigur în cel rău. Indiferent ce biserică ți-ai ales. Deci nu ajung în Hristos adoptând o religie, nu ajung în Hristos conformându-mă la tiparele ei exterioare. Oricât de multe renunțări mi-ar impune, nu ajung în Hristos practicând cu credincioșie anumite ritualuri, nu ajung în Hristos supunându-mă la porunci ca acestea, nu lua, nu gusta, nu atinge cu tare lucru. Ajung și rămân în Hristos prin moartea și învierea mea împreună cu Hristos. Asta e singura cale. Observați, este vorba de o moarte și o înviere. Este vorba de o naștere din nou. În Hristos ești în împărăția lui Dumnezeu, pentru că El este împăratul acestei împărății. Și El îi spune lui Nicodim, Nicodime, știu că ai multă carte, dar vreau să spun, dacă nu te naști din nou, nu vei intra în împărăția lui Dumnezeu.
în Hristos ajungi printr-o radicală transformare. Dacă moartea și învierea nu este o transformare radicală, nimic nu este radical, dragime, printr-o naștere din nou. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Prin har sunteți mântuiți. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești, în corabia mântuitoare, în Hristos Iisus. În Hristos, dragii mei, este un spațiu spiritual ce ține de împărăția lui Dumnezeu, în care intri printr-o alegere matură. Îmi pare rău să vă spun, părinții nu pot face pentru niciunul dintre noi. Nici nașii de botez nu pot face lucrul acesta. Nici preoții nu pot face. Tu trebuie să o faci. Tu trebuie să faci alegând să intri în el, să te lași smuls din împărăția întunericului și strămutat în împărăția Fiului dragostei lui. De ce toată această poveste legată de un Hristos? Pentru că legea Duhului de viață nu operează nicăieri în altă parte. Iar dacă vedeți semne ale puterii operând în oameni care sunt în altă parte, să știți că și vracii lui Faraon au putut face minuni. Nu uitați lucrul acesta. În Apocalipsa, nimeni altcineva nu face minuni afară de duhurile dracilor. Deci, atenție la ce putere ești conectat. Acum am aflat unde operează Duhul Sfânt sau legea Duhului de viață, dar întrebarea este ce împiedică această lucrare a Duhului Sfânt în noi? Că dacă m-aș întoarce doar la semnele puterii pe care am încercat să le înșir, și eu ar trebui să ridic mâna zicând, vreau mai mult. Mai este cineva care vrea mai mult. Vreau mai mult din ea. Ce împiedică lucrarea Duhului Sfânt, manifestarea acestei puteri în viața noastră? Domnul Iisus Hristos a fost confruntat cu diverse situații în viața Lui și la un moment dat aduc înaintea Lui un îndrăcit. Domnul Iisus mustră Duhul necurat și îl scoate afară din om și mulțimea se adună ca la urs în jurul Lui. Și scena este zugrăvită așa. În jurul Lui fariseii și oamenii de rând, în mijloc un om eliberat de duhurile necurate, stând liniștit, și Hristos, eliberatorul. Și dintr-o dată încep poveștile în mulțime. Scoate dracii cu degetul lui Belzebul, scoate dracii cu puterea dracilor. E un îndrăcit el însuși. Și Iisus Hristos, care le cunoștea inima, spune Scriptura, vine și se uită la ei zâmbind și spune, oameni buni, orice împărăție dezbinată împotriva ei este pustită. Și o casă dezbinată împotriva ei se prăbușește peste alta. Dacă eu scot dracii cu degetul lui Belzebul, înseamnă că Belzebul luptă împotriva propriei lui împărății și o dezbină. Ce spuneți voi, n-are sens, n-are logică. Dar el a zis, orice împărăție dezbinată împotriva ei este pustită. Acum aș putea spune că este împărăția dracilor și împărăția oamenilor, sau împărăția ale oamenilor. Dar dacă rămân la termen de comparație de același nivel, atunci trebuie să fie împărăția dracilor și împărăția lui Dumnezeu. Dacă eu scot dracii cu degetul lui Dumnezeu, împărăția lui Dumnezeu a venit peste voi, spune el. Dacă aș desena împărăția lui Dumnezeu, iertați-mi lipsa de pioșenie, m-aș limita la un triunghi, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. În esență, mai mult de atâta, nu pot reduce împărăția lui Dumnezeu. Ce ar însemna să dezbini împărăția lui Dumnezeu împotriva ei însăși? Păi ar însemna să dezbini persoanele Trinității, pe Tatăl împotriva Fiului, pe Fiul împotriva Tatălui, pe Duhul împotriva Fiului, pe Duhul împotriva Tatălui, ce s-ar întâmpla dacă ai face lucrul acesta? Dar ce ar însemna să dezbini împărăția lui Dumnezeu în contextul discuției noastre? Stați să ne oprim la Tatăl. Tatăl a zis, plata păcatului este moartea.
Plata păcatului este despărțirea omului de Dumnezeu, este scoaterea din priză, tăiere de la sursa puterii. Da? Îmi permiteți să fac aceste paralele? Deci plata păcatului este moartea. Duhul Sfânt ar zice, ah, văd că păcatul este în viața ta, dar eu voi continua să-ți dau puterea să vorbești în limbi, să scoți draci, să faci minuni. Spuneți-mi ce a făcut Duhul Sfânt, dacă și-ar permite să facă așa ceva. El nu-și permite. Dar dacă și-ar permite, păi s-ar dezbina împărăția lui Dumnezeu. O, dar asta îmi dă un indiciu foarte clar despre condițiile manifestării puterii sau lucrării Duhului Sfânt în viața noastră. Dragii mei, când păcatul a intrat în viața mea, eu am intrat sub lege. Discuția de data trecută. Dacă sunt sub lege, adică sub acuzarea ei, Duhul Sfânt în mod automat trebuie să-și oprească motoarele. Poate că de multe ori noi trăim la oraș, deschidem robinetul ca să avem apă caldă dimineață, nici unul dintre voi nu știe de unde se face apă caldă în hotelul acesta. Știe careva? Pe undeva prin beci trebuie să fie ceva instrumente foarte sofisticate, ceva pompe de căldură care adună de prin pământ apa, căldura pe aici. Dacă sunteți curioși, ar trebui să vedeți lucrul acesta. Dar sunt instrumente mai simple la tine în casă. Când deschizi robinetul, vum, se aprinde o flacără. Aceea e puterea care încălzește apa. Imaginează-ți că atunci când intră păcatul în viață, tu vrei apă caldă, Duhul Sfânt face apă caldă, tu deschizi robinetul, nu se întâmplă nimica. Dacă fugi repede la Junkers, vezi flacăra de veche. Dar ea n-ajunge să încălzească apa. Când păcatul este în viața noastră, Duhul Sfânt mai are dreptul din partea lui Dumnezeu să lase flacăra de veche, serviciul de urgență, serviciul de noapte, în funcție. Restul nimic. Puterea se oprește. Mă întreb, dacă Evanghelia lui Hristos este puterea lui Dumnezeu pentru mântuire, de ce e atât de neputință în viața noastră? Pentru că am început să ne obișnuim cu păcatul. Pentru că nu mai auzim șoapta Duhului Sfânt, pentru că am uitat mărturisirea, pentru că începem să explicăm tot felul de lucruri. Nu uitați, cineva a pus întrebarea, ce-i păcatul? Păcatul nu-s părerile tale călcate, ci-s cuvintele sau porunca lui Dumnezeu călcate. Atunci când păcatul a intrat în viața mea, Duhul lui Dumnezeu, în loc să mă împuternicească să trăiesc viața creștină, mă ia frumușel, mă dovedește vinovat în ce privește păcatul, neprihănirea și judecata. Ăsta e singurul lucru care îl poate face pentru mine. În ce privește păcatul, fiindcă ei nu cred în mine. Observați, Duhul Sfânt mă ia și mă duce la Hristos, la Fiul. De ce? Numai Fiul poate rezolva problema păcatului. Până nu vin la Hristos, vreau să fac binele, știu care-i binele, nu pot să fac binele. Ah, păcatul care locuiește în mine, n-am putere să-l fac. Dar unde s-a dus puterea? Te-ai dat rob păcatului. Care-i soluția? Vino la Hristos, mulțumiri fi aduse lui Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. Prin El se rezolvă păcatul, Lui îi mărturisesc păcatul. Păcatul trecând asupra Lui, legea nu mă mai acuză, Duhul Sfânt are libertatea să-și reaprindă motoarele în viața mea. Dacă asta este o regulă, o lege, o realitate în împărăția lui Dumnezeu, atunci singura mea problemă, dragii mei, este să mor. Singura problemă a lui Dumnezeu este să-mi dea viață. Dacă eu n-am murit, El nu poate să-mi dea viață. Dacă eu mor, El poate să-mi dea viață. Moartea este cheia vieții în împărăția lui Dumnezeu. Deci Duhul Sfânt nu poate lucra împotriva Tatălui și Tatăl a zis, plata păcatului este lipsa de putere, moarte, deconectare, despărțire. Plata păcatului este moartea. Când te gândești la lucrarea Duhului Sfânt și mai ales intri în disputa din zilele viitoare, predestinație și liber arbitru, arminianism și calvinism, vine Luther și a mai amintit lucrul acesta și spune, omul este căzut, el nu poate prin el însuși să se ridice. Și eu zic, ai dreptate, amin. De aceea este nevoie de lucrarea Duhului și îl slăvesc pe Dumnezeu că a dat Duhului un mandat de lucrare pentru toată omenirea. Observați ce poate, ce este liber să facă Duhul Sfânt în lume, în oricine.
El dovedește lumea vinovată în ce privește păcatul, neprihănirea și judecată. Deci ăsta este un mandat al Duhului Sfânt și El este liber să facă în mine, în tine, în ultimul bețiv și curvar această lucrare. Și El o face ca pe un mandat din partea lui Dumnezeu. Dar când vin în dreptul credincioșilor, după ce am acceptat această primă lucrare a Duhului Sfânt, El poate să-mi dea daruri duhovnicești, El poate să lucreze în viața mea, El își poate continua lucrarea de sfințire a modelării mele într-un chipul și asemănarea lui Hristos. Când a intrat păcatul în mine, dacă n-ar exista acest mandat general, universal al Duhului Sfânt, vă întreb ce m-aș face. Ce m-aș face? Dar pentru că Duhul poate să lucreze în mine ca și în viața ultimului păcătos. Eu care știu ce-i binele, pentru că mi-a fost transformată mintea, capăt puterea de iertare, puterea de a cere iertare, puterea pocăinței. Deci lucrarea Duhului Sfânt în credincios, lucrarea de împuternicire, este posibilă doar dacă mă duce înapoi în Hristos. Doar dacă mă smulge din puhoiul potopului și mă duce înapoi în corabia salvatoare. Condiția vieții din belșug. Domnul Iisus Hristos spune: eu pentru asta am venit, ca oile mele să aibă viață și să o aibă din belșug. Condiția vieții din belșug este libertatea Duhului Sfânt de a lucra în noi plenar. Este îndepărtarea din cale a piedicii care îl obligă pe Duhul Sfânt să reducă motoarele, să stingă motoarele în viața mea. Duhul Sfânt este liber să lucreze doar în aceia și doar prin aceia care nu sunt sub lege, ci sub har. Echivalentul care sunt în Hristos, nu în cel rău, care nu sunt acuzați de lege, adică doar în aceia care și-au rezolvat păcatul în sângele Domnului Iisus Hristos, în urma mărturisirii Lui. Dumnezeu ți-a dat o hotărâre de iertare, tu trebuie să acționezi în baza ei, mărturisindu-ți păcatele ca să primești iertarea. A fi sub har înseamnă am fi mărturisit păcatul, am fi adepostit sub crucea lui Hristos, a fi eliberat de păcat, ca Duhul Sfânt să poată lucra în viața mea. Roman 6:5. În adevăr, dacă ne-am făcut una cu El printr-o moarte asemănătoare cu a Lui, vom fi, ce garanție! Ce binecuvântată afirmație! Vom fi una cu El și printr-o înviere asemănătoare cu a Lui. El a înviat ca să trăiască o nouă viață pentru Tata, da? Vom fi, a trăi o nouă viață, am nevoie de putere, de prezența Duhului Sfânt, să pot birui încercările. Orice biruință este dovada libertății Duhului de a lucra în mine. Orice biruință. Dar ce e fantastic aici este că singura cerință pentru mine este să mor. Asta e singura mea preocupare. Să nu las păcatul în viața mea. Să stau în mijlocul fraților. Dacă cumva eu am căpătat orbul găinii într-o problemă, cineva să pună degetul pe mine, să-mi pună o întrebare. Că ăsta e rolul nostru în viața unul celuilalt. Să fim străjeri. Să spună cineva: Beni, e bine ce faci? Da, e bine. Până la moarte, e bine. Well, atunci trebuie să vină procesul mai departe, 2 sau 3, biserica, dacă e caz de păcat, pentru că Duhul Sfânt și-a oprit lucrarea și eu, păcătosul, resping lucrarea Duhului și în loc să vin la pocăință, mă încăpățânez și las păcatul să-și facă lucrarea în mine, care duce la împietrire. Cheia vieții, deci, este moartea. Treaba mea este să mor, treaba Domnului este să mă învieze. Să-mi dea viață. Și El a zis: dacă tu mori, eu îți dau viață. Dacă tu ai curajul să te pocăiești, eu vin alături de tine în viața de zi cu zi. Dacă mă uit la epistola lui Pavel către romani, uitându-mă și gândindu-mă la moartea care aduce viață, observați, am nevoie de 2 morți în Exod. Romanii construit pe Exod. Odată eram acolo în robia lui Faraon,
în robia dumnezeilor veacului acestuia. Ca să ies de acolo la viață, a trebuit să mor prin mielul pascal, prin sângele acela pus prin credință pe ușorii ușii. Dar am venit apoi la Sinai, am intrat în legământ, am primit legea și am început să-mi trăiesc viața, să mergem spre Canaan. Și, Doamne, câte păcate s-au făcut pe drum. Până acolo încât Dumnezeu a zis, destul și aici veți muri. Dacă poporul ar fi acceptat o următoare moarte și încă una, și încă una, de câte ori trebuie să mori a doua oară? Odată ai ieșit din Egipt, da? Dar de câte ori trebuie să alergi la altar? Ori de câte ori te-a atins păcatul? Dacă am acceptat această nouă moarte prin sângele jertfei de ispășire, odată eliberat de păcat, puterea ascultării de Dumnezeu revine în viața noastră. Revine în viața noastră. De aceea, cheia vieții este moartea. Și moartea asta se întâmplă nu odată, nominose taram-pam-pam, când l-am primit pe Hristos, ci ori de câte ori mă atinge păcatul. Ori de câte ori mă atinge păcatul. Dragii mei, toți suntem părinți imperfecți. Mi-a trecut așa prin fața ochilor relația mea cu copiii mei. Toți suntem imperfecți, mai ales eu. Tot ce am putut să le ofer copiilor mei, am doi dintre ei aici, unul plecat, a fost să-mi cer iertare de la ei. I-am promis la Andreea multe și le-am călcat și a trebuit să învăț să-mi cer iertare. N-am putut să le dau mai mult. Aș fi vrut să le dau un tată absolut desăvârșit, neatins de păcat, fără să fi greșit vreodată, care să vadă în mine un înger de lumină. Well, mai e o speranță. Dar vreau să vă spun, dacă aveți acest curaj să lăsați copiilor voștri această moștenire, te rog, iartă-mă, le-ați dat viața. Pentru că în relația cu tata, asta e tot ce am. Asta e tot ce am. Legea Duhului de viață operează doar în Hristos Iisus. Nu confundați, vă rog, pe în Hristos Iisus cu o religie și o biserică și cu tradiții și ritualuri. Oricât de dragi v-ar fi, nu confundați cele două lucruri. Pentru că ați trăit nădejde înșelătoare, o viață de neputință, Duhul lui Dumnezeu nu negociază legile cerului, legile Tatălui. Al doilea mare adevăr, a fi în Hristos Iisus este o permanentă alegere. M-aș bucura să vă aduc o veste bună, ați intrat acolo acum 15 ani, acolo veți fi până la moarte. Biblia mea nu-mi dă voie să predic așa ceva. Și de aceea trebuie să vă spun, ca fiind Hristos Iisus, este o permanentă alegere. Așadar, nu este nicio osândire pentru cei ce sunt în Hristos Iisus. În adevăr, legea Duhului de viață în Hristos Iisus m-a izbăvit de legea păcatului și a morții. Spuneți-mi ce am făcut cu textul. Am scos afară ceva. Așa se nasc ereziile. Pot să fac și să forez etimologic în versetele din fața mea cât vreau, să-mi scriu lucrări de doctorat pe ele. Dar pentru că am ciuntit cuvântul lui Dumnezeu, am stricat adevărul. Dați-mi voie să pun înapoi ce am scos. În Hristos Iisus, care nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. Ce înseamnă a fi în Hristos? Înseamnă a alege în permanență să fii în Hristos, să nu ieși din Hristos, să rămâi în Hristos. Deci a fi în Hristos este o permanentă alegere. Aleg să trăiesc după îndemnurile Duhului, aleg să trăiesc în lumina Scripturii, aleg să trăiesc în lumina adevărului Dumnezeu și nu în lumina poftelor firii mele pământești, în lumina ziarelor, a televiziunii sau a climatului lumii în care trăiesc, a mersului lumii acesteia.
Căci lucru cu neputință legii, întrucât firea pământească o făcea fără putere, Dumnezeu a osândit păcatul în firea pământească, trimițând din pricina păcatului pe însuși Fiul Său, într-o fire asemănătoare cu a păcatului, pentru ca porunca legii să fie împlinită în noi, care suntem în Hristos Iisus. Numai în ei se poate împlini porunca legii. Numai ei pot asculta de Dumnezeu. Dar Pavel pune din nou alegerea înaintea noastră, care trăim nu după îndemnurile firii pământești, ci după îndemnurile Duhului. În adevăr, cei ce trăiesc după îndemnurile firii pământești umblă după lucrurile firii pământești. Observați ce e interesant. Mai întâi o șoaptă, apoi o umblare, un mod de viață. Cei ce trăiesc după îndemnurile firii pământești umblă după lucrurile firii pământești, pe când cei ce trăiesc după îndemnurile Duhului umblă după lucrurile Duhului. Și umblarea după lucrurile firii pământești este moarte. Sunt două drumuri care duc în două direcții, la două destine, în două împărății. A fi în Hristos este un mod de viață, este o direcție de mers. Dacă merg în direcția asta, sunt în Hristos. Dacă am făcut stânga împrejur și o pornesc în direcția cealaltă, sunt în cel rău și ajung în brațele Lui. Deci umblarea după lucrurile firii pământești este moarte, pe când umblarea după lucrurile Duhului este viață și pace. Fiindcă umblarea după lucrurile firii pământești este... Nu v-a plăcut cuvântul ăsta un pic mai devreme, așa? V-ați supărat pe mine că l-am folosit. Well, vreau să vă spun că e de aici în Biblie. Este vrășmășie, dușmănie împotriva lui Dumnezeu, căci ea nu se supune legii lui Dumnezeu și nici nu poate să se supună. Deci cei ce sunt pământești nu pot să placă lui Dumnezeu. Voi însă nu mai sunteți pământești, ci duhovnicești, dacă Duhul lui Dumnezeu locuiește în adevăr în voi. Wow, am o mare problemă. Dacă știi că Duhul lui Dumnezeu locuiește în adevăr în mine, mi-aș liniști inima. Dar de unde știu că Duhul Dumnezeu locuiește în adevăr în mine? Sunt tot felul de teorii. Unii vin și spun, botezul cu Duhul Sfânt este vorbirea în limbi. Vorbirea în limbi este dovada clară a faptului că Duhul a coborât peste mine. Dar eu nu am. Ce mă fac? Eu sunt, El știe, eu nu știu. Nu, dragii mei, nicăieri Biblia nu spune asta. Asta este o invenție teologică a începutului secolului 20, de care s-au dezbrăcat până și cei care au inventat-o în anii 50, 60, 70 sau leacă mai încolo, dacă îi ascultați vorbind. Voi însă nu mai sunteți pământești, ci duhovnicești, dacă Duhul lui Dumnezeu, și am subliniat ceva, locuiește în adevăr, atenție, în adevăr în voi, dacă n-are cineva Duhul lui Hristos, nu este a Lui. Întotdeauna nelămuririle în Biblie se limpezesc citind mai departe. Și dați-mi voie să fac lucrul acesta. Și dacă Hristos este în voi, păi până acum am fost eu în Hristos, acum Hristos este în mine. Ce fantastică imagine! Trupul vostru, da, este supus morții din pricina păcatului, dar Duhul vostru este viu din pricina neprihănirii. Și dacă Duhul celui ce a înviat Celui ce a înviat pe Iisus dintre cei morți locuiește în voi. Cel ce a înviat pe Hristos din morți va învia și trupurile voastre muritoare din pricina Duhului Său care locuiește în noi. De multe ori am auzit ilustrații legate de pecetea Duhului Sfânt și una e mai frumoasă ca cealaltă. Mi-a plăcut și țin minte foarte bine o ilustrație. Un om cumpăra lemne de pe undeva și le transporta cu vaporul. Și astăzi, dacă mergeți pe drumurile României și vedeți camioanele încărcate cu lemne, dacă vă uitați atenți și stați aproape de camion, nu prea aproape, ca să nu faceți accident, veți vedea pe lemn o pecete. Pum, pum, pum pe ea. Ei, când se descărca vaporul, se descărca de-a valma, mai ales dacă vaporul venea așa până în port, pe o mare înfuriată. Dar veneau proprietarii, fiecare cu pecetea, și zicea, al meu, al meu, al meu, al meu. La fel se face cu oile din turmă și la fel se face cu vacile în prăriile americane. Fiecare pune o pecete pe el. Uitați-vă ce spune aici, dacă Duhul celui ce a înviat pe Iisus dintre cei morți locuiește, și aș vrea să nu uitați cuvințelul de mai înainte, în adevăr în voi, cel ce a înviat pe Hristos Iisus va învia și trupurile voastre muritoare din pricina a Duhului Sfânt care locuiește în voi. Vreau să vă spun
că Duhul Sfânt nu este pe coada unui lemn, ci Duhul Sfânt este un stăpân. Duhul Sfânt este un domn. Ce înseamnă ca în mine să locuiască în adevăr Duhul Sfânt? Oare dacă Duhul Sfânt ar fi ceva cu care mă joc eu, eu aș fi stăpânul și el ar fi sluga. Dacă Duhul Sfânt este cineva care se joacă cu mine, sau să nu folosesc cuvântul ăsta, care are libertatea să stăpânească, să lucreze prin mine, atunci locuiește în adevăr în noi. Să știți că Duhul Sfânt poate locui în noi chircit, întristat și stins. Dar dacă El locuiește întristat și stins în mine, El nu locuiește în adevăr, în toată libertatea în mine. Nu își poate face lucrarea în mine. Ascultați dezlegarea. Așadar, fraților, noi nu mai datorăm nimic firii pământești ca să trăim după îndemnurile ei. Dacă trăiți după îndemnurile ei, veți muri. Dar dacă prin Duhul faceți să moară faptele trupului. Aici simt deja libertatea Duhului de a locui în adevăr în mine. Nu este un Duh stins, un Duh chircit în mine, un Duh întristat de păcatele mele, un Duh care are doar serviciu de urgență la dispoziția mea sau în ofertă pentru mine, ci este unul prin care faptele trupului sunt omorâte. Și urmează versetul 14. Dragii mei, Duhul Sfânt nu este un pix sau un toc de ochelari în buzunarul cămășii mele, la care să mă uit din când în când să mă convin că l-am sau nu, ci Duhul Sfânt trebuie să fie înaintea mea, croind drumul. Dacă eu nu sunt pe urmele Lui, El nu locuiește în adevăr în mine. Și dacă nu locuiește în adevăr în mine, Cel ce L-a înviat pe Hristos nu mă va învia împreună cu El și pentru El. Toți cei ce sunt călăuziți de Duhul lui Dumnezeu sunt fii ai lui Dumnezeu. Duhul locuiește în adevăr în mine dacă eu trăiesc pe slava lui Dumnezeu ca preot al lui Hristos, fugind de păcat, promovând interesele cerului. Dacă pot să spun cu toată inima, vie împărăția ta, facă-se voia ta, și când m-am ridicat de pe genunchi și am plecat de acasă, așa trăiesc. Dacă nu, El nu locuiește în adevăr în mine. Ar putea să plângă în mine, ar putea să stea întristat în mine. V-ați supărat pe această schemă. Ați zis, nu, e prea complicată. Viața devine un hazard, dacă e adevărat, sub har și sub lege. Și eu merg cu bicicleta, călcând linia, ba în stânga, ba în dreapta. Dragii mei, s-ar putea. Orice ilustrație are limitele ei. Dacă știți una mai bună, abia o aștept. Vă las adresa de e-mail. Dar dacă aș adăuga câteva cuvințele la asta, când sunt sub har, sunt în Hristos. Și când sunt în Hristos, legea Duhului de viață biruiește legea păcatului și a morții. Cu alte cuvinte, când eu nu știu, ține ghidonul prea bine, Duhul Sfânt e acolo să mă ajute, chiar și în slăbiciunile mele, e acolo. Extraordinar! Dar atunci când sunt sub lege, nu pot să spun decât Duhul Sfânt se întristează, se stinge. De ce? Pentru că orice împărăție dezbinată împotriva ei nu poate dăinui. Se prăbădește, se prăbușește, se nimicește. Cu ani în urmă, fratele Țon, știind că sunt trisfert penticostal și un sfert baptist, și toate neamurile mele sunt în biserica penticostală și eu mă duc cu plăcere acolo, ca să mă vindece, mi-a dat o carte să o traduc. Nici nu știu câți ani aveam. Duhul Sfânt de Billy Graham. Și cartea aceasta începe cu o ilustrație. Un țăran venea de undeva de la munte la târg, odată pe săptămână, cu doi câini uriași. N-avea nimic de vânzare, dar era lefter și bieții câini erau tot câștigul lui. Și la porunca lui, câinii se încăierau și se adunau în jurul lui tot felul de oameni. Și făceau pariuri. Și bătrânul zicea, azi câștigă cel alb. Săptămâna viitoare zicea, azi câștigă cel negru. Și la un moment dat, cineva a venit la el, pentru că totdeauna avea dreptate bătrânul. Și a venit la el, dacă un câine e mai tare, totdeauna el câștigă. Dar aici, ba câștiga unul, ba câștiga celălalt. Și l-a întrebat, dar tu de unde știi?
Și bătrânul pe sub mustață a început să zâmbească și a zis: toată săptămâna pe unul flămânzesc și pe altul satur. Așa-și deschide Billy Graham cartea. Când mă gândesc la cei doi câini, să-i aduc în romani în textul meu, a zice: legea Duhului de viață operează doar în Hristos Iisus. Dar ce înseamnă asta? Car nu trăiesc după îndemnurile firii pământești. Nu purtați grijă firii pământești să-i ațâțați poftele. Dragii mei, dacă toată ziua stai la televizor și te uiți la filme porno și la... cam ce crezi că o să facă Duhul Sfânt în tine? Mai ales tinerii au impresia că se pot avânta pe toate căile. Nu-i niciun fel de pericol. Noi cei care ne-i s-a albit părul și am dat cu nasul de pământ, de suntem plini de cicatrice, am învățat o lecție. Care am învățat o lecție? Și avem o leacă de grijă. Dar dacă toată ziua alerg ca bezmeticul după deșertăciune, n-am timp de scriptură, nu pot să hrănesc spiritul din mine, că omul nu trăiește numai cu pâine, cam la ce fel de biruințe mă pot aștepta în viața de zi cu zi? Nu, dragii mei, regile cerului sunt clare și Dumnezeu nu le negociază. Când citesc în Scriptură, asta este condiția umană în care sunt. Voi erați morți în greșelile voastre în care trăiați odinioară după mersul lumii acesteia. Acolo este șoapta Duhului și acolo este Duhul lumii. Toate sunt forțe împotriva mea. Dacă iau șoapta lumii, dragii mei, vine prin ziare, pe televiziune, vine peste tot, prin bârfele mărunte de la piață, discuțiile inutile dintre noi, este șoapta lumii. Dacă mă uit la cât de multe robinete sunt deschise și curg asupra mea, văd ce face diavolul. Dragii mei, diavolul intensifică. Dacă mă duc în lumea computerelor, banda de frecvență pe care vine informația spre mine, Duhul lumii crește de la o zi la alta în mod amețitor. Vă duceți în biblioteci și la librării și sunt tot mai multe cărți care vă buimăcesc. Cineva îmi spunea, am vrut să iau Evanghelia lui Maria și Evanghelia lui Toma și ce să faci cu ele? Nu faci altceva decât bei din apa celui rău care îți adapă sufletul cu o travă, șoaptea lumii. Pe de altă parte este Duhul Sfânt, Cuvântul și Biserica. Observați, ca să am câștig de cauză, Cuvântul este sabia Duhului. Ia-o, rup-o, arunc-o în coș. Și te întreb, cu ceva lucra în viața ta? Biserica este comunitatea Duhului, sunt mijloacele Harului. Cine primește în toată plinătatea și darul neprihănirii, cine își face timp într-o viață aglomerată pentru cuvântul lui Dumnezeu, cine stă în mijlocul fraților, așa imperfecți cum sunt. Dragii mei, n-am văzut o biserică perfectă. Poți să te muți de la una la alta sau poți să stai pe franjuri, pe margine. Niciodată nu îți faci biletul membral, nu intri între frați, dacă nu-ți convine pleci, nimeni nu știe. Ce ai făcut? Ți-ai bătut joc de mijloacele Harului. L-ai deposedat pe Duhul lui Dumnezeu de posibilitatea de a lucra în viața ta. Țineți minte cum a scăpat de păcat tinerul din Brazilia? S-a dus în mijlocul fraților săi, cu toate durerile lui și cicatricele care le-a făcut păcatul. Și Duhul lui Dumnezeu, folosind mijloacele Harului, a început să-l vindece. Când s-a întâlnit cu Jim Peterson, a strigat atradin, sunt liber, sunt liber. Asta este realitatea în care suntem și noi avem de ales. A fi în Hristos este o permanentă alegere. Aleg să hrănesc Duhul lui Dumnezeu, nu știu dacă trebuie hrănit, poate nu-i bună analogia cu câinii de mai înainte, dar să-i dau libertate să lucreze în viața mea, făcând un timpul de părtășie, punându-i în mână sabia, lăsându-l să taie în mine, să întoarcă în mine orice piatră. Și refuz să mă alimentez cu șoapta lumii. Și nu merg. Nu mă las târât de mersul lumii. Legea Duhului de viață, legea păcatului și a morții, sunt acolo în permanență și caută să ne acceseze. Este o veste bună. Cel ce este în noi
este mai tare decât cel ce este în lume. Legea Duhului de viață mă poate izbăvi de legea păcatului și a morții. Întotdeauna m-a surprins acest verset, aceste cuvinte din partea Domnului Iisus. Știți pilda cu casa, cu cel tare, cu cel mai tare, cu cele șapte duhuri rele care se întorc în casa eliberată, măturată și împodobită, și starea de pe urma omului acelui ajunge mai rea decât cea din tâi. Îi înfricoșătoare pilda asta. Urmează imediat după acuzația care se face lui Hristos cu eliberarea îndrăcitului și cu orice împărăție dezbinată împotriva ei, în același capitol continuă explicația. Domnul Iisus spune, cine nu este cu mine, este împotriva mea. Cine nu adună cu mine, risipește. Dar știți ce mă îngrozește? Este că cine nu adună cu mine, risipește până și ceea ce am adunat eu. Așa s-ar fi cuvenit terminată fraza, ce am adunat eu. Și numai așa starea de pe urma omului acelui poate fi mai rea decât cea din tâi. A venit cel mai tare, l-a legat pe cel tare, i-a luat armele, l-a scos afară, a curățat casa. Și a venit Duhul necurat înapoi și pentru că nu sunt cu Hristos, nu adun cu Hristos, n-am vreme pentru cuvântul lui Hristos, nu stau în mireasa lui Hristos în comunitate, mă pomenesc invadat de tot felul de patimi de care abia am scăpat. Sunt târât înapoi în mocirlă, Petru, da? Abia am fost spălat și sunt înapoi în mocirlă și mă întreb de ce. M-aș opri. Nu știți, spuneam că fiind Hristos este o permanentă alegere, nu știți că dacă vă dați robi cuiva ca să-l ascultați, sunteți robii aceluia de care ascultați. Fie că e vorba de păcat care duce la moarte, fie că e vorba de ascultare care duce la neprihănire, fiindcă plata păcatului este moartea. De ce duce la moarte? Fiindcă plata păcatului este moartea, dar darul fără plată lui Iisus Hristos, al lui Dumnezeu, în Iisus Hristos, Domnul nostru, este viața veșnică. Amin. Avem un sfert de oră pentru discuții. Dorința din inimă de a merge după cele trei călăuțe din stânga, Duhul Sfânt, Cuvântul și Biserica, sunt suficiente ca să nu fiu păcălit de cel rău și să confund Duhul Sfânt cu Duhul Lumii, să nu interpretez greșit Cuvântul și să nu și să stau într-o biserică a lui Hristos și nu într-o sinagogă a Satanei? Emi, dacă ai putea să reformulezi întrebarea ta, dacă am înțeles-o bine, sunt două forțe care... În imagine, mi se pare cât se poate de clar. Dacă vrei să fii în Hristos, trebuie să mergi, te lași călăuzit de cele din stânga. Mă gândesc că cel rău nu stă cu mâinile în sân și încearcă să le amestece între ele, adică să confundăm Duhul Sfânt cu Duhul Lumii, să, chiar citind Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, să-L interpretăm pe baza unor principii ale lumii și stând într-o biserică care noi credem că ne duce spre Hristos, ea ne duce spre un club sau spre o peșteră de tâlhari. E ceva care ține de noi și trebuie tot noi să fim atenți sau este Duhul Sfânt cel care are grijă ca dorința noastră corectă să ducă pe cele din stânga într-un mod corect? Acum, dacă revin la o întrebare pusă în zilele trecute pe aceeași linie și la răspunsul care s-a dat la ea, este suficient ca cineva să caute, ca să găsească, ca să bată, ca să-i se deschidă sau să ceară, ca să capete? Am o promisiune. Îmi spune, cine cere, capete, cine caută, găsește. Și cui bate, îi se deschide. Și asta este o mare mângâiere pentru mine și este o mare bucurie să știu că sunt asistat de Dumnezeu și Dumnezeu are dreptul și puterea și posibilitatea să iasă în calea căutărilor mele, într-un fel sau altul. Dar uitați-vă încă o dată la imaginea din fața voastră. Este Duhul Sfânt, Cuvântul și Biserica. Tu mi-ai spus, Duhul Sfânt operează cu sabia Duhului, Cuvântul lui Dumnezeu și prin comunitatea Duhului. Dacă fratele tău a păcătuit împotriva ta, se mobilizează amândouă mijloacele Harului, prin comunitatea Duhului, sabia Duhului, ca să corectezi pe cel în cauză. Da, este posibilitatea să răstălmăcesc cuvântul.
Și Dumnezeu nu giriază pentru tălmăcirile mele, giriază doar pentru adevărul spus de El. Dar nu sunt eu agentul tălmăcitor. Comunitatea hermeneutică este biserica. Cea mai mare tragedie este să-mi iau Biblia în mână, să mă izolez de toți, să am impresia că numai ce gândesc eu este bine. Și este incomod uneori să stai în mijlocul bisericii care îi leneșă și nu vine și nu plătește prețul, dar este extraordinar să te înconjori de câțiva frați. Este Gigi Cosman aici între noi și sunt mai mulți păstori din Cluj. Acum, noi de nici nu știu câți ani, chiar ziceam zilele astea, cum am îmbătrânit, ni se căsătoresc copiii, era la altă ieri încă nu eram însurat și măritate și acum ni s-a terminat viața. Dar de când ne știm, de când eram neînsurat și măritat sau cu 30 de ani, de când o știu pe Nora și este soția mea, 30 ceva de ani, noi ne întâlnim săptămânal. Ne întâlnim săptămânal nu pentru că, vezi, Doamne, ci pentru că așa de important este să ai o comunitate în jurul tău care să judece ce vorbești. Regula este asta, când unul vorbește, celălalt să judece. Și atunci, când iau cuvântul și biserica împreună, când iau Scriptura și biserica împreună, atunci am mai mari șanse să rămân pe drumul drept decât atunci când filozofez cu cuvântul în mână, izolat de biserică. E adevărat și asta. Sinagoga a fost transformată într-o sinagogă a satanei și biserica poate fi transformată într-o peșteră de tâlhari. Atunci când noi facem din cuvântul lui Dumnezeu o opțiune și începem să mizăm pe cât de bine ne simțim, pe ce trupe de închinare avem, pe cât de frumos cântă corul și când în centrul activității și vieții unei biserici este orice altceva în afara cuvântului, când știm că biserica Dumnezeului celui viu, stâlpul și temelia adevărului n-ar trebui să aibă o preocupare mai mare, atunci se poate întâmpla și asta. Dar slăvit să fie Domnul, că cel ce caută găsește, cine bate îi se deschide și cine cere capătă. Și Dumnezeu este acolo să mă asiste. Dacă v-aș povesti viața mea, poate ați pricepe câte ceva din asta. Costel, ai avut o întrebare. Acum am numai să adaug că biserica aici trebuie lărgită în sensul ei, biserica locală de care trebuie să ții cont și în care trăiești și îți duci viața. Biserica lărgită, universală și nu în ultimul rând cea istorică, fără să mă înțelegeți greșit. Deci trebuie să ținem cont de valorile bisericii universale de când Hristos a inițiat-o. Dacă stăm numai retrași, numai în biserica locală, avem un zid de protecție mai șubret. El este, dar poate fi mai șubret. Deci trebuie lărgit acest concept de biserică. Ai perfectă dreptate. Deci Duhul lui Dumnezeu nu-i de când m-am născut eu. Nu vorbește de când m-am născut eu, nu tălmăcește cuvântul numai de când m-am născut eu, ci a vorbit și altora în vechime. Una din tragediile în Biserica Ortodoxă este anul 711. Deci când eu înlocuiesc Scriptura cu tradiția, cu tălmăcirea de până atunci a bisericii, am intrat într-o groapă din care nu ies decât dacă fac un stânga împrejur. Savas Aguridis, unul din teologii ortodoxi ai zilor noastre, spunea: Sfântul Augustin sau părinții bisericii au teologisit cu fața la Scriptură și așa s-a născut tradiția. Până când nu ne întoarcem cu fața la Scriptură și cu spatele la tradiție, nu vom veni la viață. Și atunci eu mă gândesc la biserică în acest sens. Trebuie să mă cuplez la întregul filon al istoriei. De aceea este important să citești o carte, nu orice carte. De aceea este important să te deschizi pentru a discuta cu oamenii. De aceea nu poți sta închis în enclava ta și să zici: noi suntem Masada, nici romanii nu ne cuceresc. N-avem niciun fel de probleme. Foarte bună observația. Eu cred că este important să ne deschidem spre lucrarea Duhului Sfânt în întreaga istorie, ne uitând că toți aceia care le-a vorbit au fost simpli oameni, nu sfinți. Și că interpretările lor nu sunt neapărat bune. Dar nu se poate, când te deschizi, să nu simți cum corectează Duhul Sfânt, mișcându-se prin generații, interpretarea Scripturii.
Cineva, cred că a avut microfonul. Întrebarea mea este următoarea. Care sunt diferențele și asemănările dintre un creștin care a păcătuit, încă nu și-a cerut iertare, deci este sub lege, și cel care s-a lepădat de credință? Foarte mare. Absolut. Lumină și zi, sau noapte și zi. Imaginați-vă că relația cu Dumnezeu, păcatul întrerupe relația cu Dumnezeu, ridică un zid de despărțire între noi și Dumnezeu, ar fi o legătură între mine și El, Dumnezeu fiind transcendent, de mine atârnă o funie sau sunt legat cu o funie care urcă, trece prin tavan, Dumnezeu ține funia cu mâna Lui și eu țin funia cu mâna mea și asta este o relație intactă cu Dumnezeu. Cum relația cu Dumnezeu se poate rupe în două feluri. Se poate rupe funia când îi dau eu drumul din mână sau când îi dă el drumul din mână. Nu știu dacă aveți destul umor să vă gândiți la ce urmează. Dacă îi dau eu drumul din mână la funia asta, care e relația cu Dumnezeu, ce se va întâmpla? În timp ce umblu, ea mă tot pleznește peste cap, că e aici deasupra mea și eu zic, ca pe o muscă care nu-mi trebuiește. Dacă îi dă el drumul din mână, wow, când vine toată funia aia pe mine și mă îngroapă. Acum, îngropat de funie, îi dau de capăt și mă ridic cumva în picioare și încep să mă întind. Well, m-am întrebat de multe ori, când se rupe funia în dreptul lui Dumnezeu? Și vă spun, n-am știut să răspund la întrebare. Pentru că atunci când, cu toate că, nu vreau să zic că nu se întâmplă niciodată. Când Dumnezeu spune de 10 ori până acum m-au ispitit, dragii mei, piu! Dar aș putea explica lucrurile și altfel. Unul care s-a împietrit datorită păcatului, pentru că vă ziceam ziua de ieri, când te uiți la mărturisirile baptiste de credință, cel puțin din 1600 încoace, vezi că expandăm doctrina despre Hristos și într-un fel comprimăm și micim doctrina despre păcat. Care e pierderea noastră? Păcatul lucrează pe trei coordonate. Înșală, înfășoară lesne și împietrește. Și o inimă rea și necredincioasă ne desparte de Dumnezeul cel viu. Asta este caracteristica păcatului. Nu știți cum lucrează? Uitați-vă la paianjenii cu cruce. Stați o zi lângă el și aruncați-i momeală. Exact așa lucrează păcatul. Acum, dacă păcatul are timp să-și facă lucrarea, de aceea Scriptura spune astăzi, dacă auziți glasul lui, nu vă împietriți inima. De ce nu pot amâna pocăința? Pentru că păcatul înșală, înfășoară și împietrește. Până ai un singur fir în jurul tău, zici, nu și ce. Dar când ai 100 și 1000 și 1 milion de fire, atunci zici, nu mai zici nimic. Ei, când păcatul și-a făcut lucrarea, imaginează-ți că realmente umbli prin viață cu funia lovindu-te peste vârful capului și necăjindu-te, zici, nu-mi trebuie, lasă-mă în pace, nu vreau, nu-mi trebuie, nu-mi trebuie. M-am spus istoria cumnatului meu. După ce și-a lăsat familia și s-a dus să-și vadă de viața lui, s-a întors acasă și a spus soției lui, nu-mi da decât pâine și apă și lasă-mă în camera asta goală să vedem unde am greșit, după care mă sinucid. Și el îmi povestea, citeam Biblia, curgeau sudorile pe mine, știam ce am de făcut, nu puteam să-mi descleștez cerul gurii să zic, Doamne, iartă-mă. Nu puteam! Au trecut cele 2 săptămâni, soția lui a spus doar atâta, poți să faci ce vrei cu viața ta, aveau 3 copii de acum, dar hai cu mine până la fratele Țon. Au împrumutat o mașină pentru că și-a făcut praf viața, s-au dus până în Oradia, fratele Țon știa povestea, a intrat la el și au stat, s-au uitat unul la altul 1/2 oră. El stătea cu gura încleștată. Nu putea să spună, Doamne, iartă-mă. După 1/2 oră a sărit în picioare, ce a izbucnit în plâns și s-a prăbușit pe podea
Și a zis, sunt liber. Stați de vorbă cu el și vă explică ce înseamnă să fii împietrit. Să nu poți zice, Doamne, iartă-mă. O biserică întreagă îți spune pe unde-i drumul, tu ești mai deștept ca toți. Poate să vină papa de la Roma, nu te interesează, trântești la pământ absolut tot. Îți vezi de viața ta. O inimă rea și necredincioasă ne desparte de Dumnezeul cel viu. Și de aceea Pavel nu putea termina Evanghelia lui în Romani 8:39, în toată această fantastică glorificare a lui Dumnezeu. Nu putea, trebuia să treacă 9:11, trebuia să ne vorbească despre tăierea funiei, trebuia să ne vorbească despre ruperea relației. Pentru că dacă eu nu știu pericolul, mă joc cu păcatul. Dacă nu știu de ce a trebuit să moară Hristos ca să rezolve păcatul, de ce n-a ajuns un decret ceresc ca să se întâmple lucrul acesta? Dragii mei, nu, nici Dumnezeu, cel atotputernic, n-a putut face altfel. Atât de serios e păcatul. Și de aceea un singur lucru îți spune, nu te lăuda că tu nu cazi, nu te lăuda că n-ai păcat, ci învață să spui, Doamne, iartă-mă la vreme. Asta e tot ce ai. Dacă noi ne mărturisim păcatele, El este credincios și drept să ne ierte păcatele, să ne curăcească de orice nelegiuire. Suntem liberi, Duhul lui Dumnezeu este liber și poate lucra în viețile noastre. Mai este ceva. Dacă, având păcatul în mine, mă strofoc, nu știu dacă înțelegeți cuvântul, dar dau din coate și genunchi ca să, sau din coate și mâini, sau nu știu care expresia, ca să dovedesc că sunt un creștin în puterea Duhului, dragii mei, foarte, foarte, foarte ușor duhurile străine iau locul. Fenomenele se manifestă în continuare, nu este un dar duhovnicesc să nu poate fi contrafăcut de duhurile dracilor. De aceea există Corinteni 12:14. Nu există un dar duhovnicesc. Deci manifestarea, puterea încă nu garantează și sursa. Nimeni nu poate zice prin Duhul Sfânt Iisus să fie anatema. Dragii mei, nu cred că este vorba de un exercițiu de legare de foneme într-o propoziție, ci vorba de un mod de viață. Și nimeni, afară de puterea Duhului, nu poate zice și trăi, Iisus este Domnul. Nimeni. Regula e simplă. Da, dacă e un microfon, o ultimă întrebare, prin har, oricum am început mai târziu, e vina voastră. Dimineața ați vorbit despre mișcarea ecumenică care încearcă să-L îndepărteze pe Hristos. Ar putea fi un pericol și poate să ne vorbiți despre persoana Duhului Sfânt, ca Duhul Sfânt să încerce să ia locul lui Iisus. Pentru că am sentimentul că se propovăduiește Evanghelia Duhului în zilele noastre. Deci ceva despre persoana Duhului. Conferința următoare, trebuie să hotărâm luna și anul și poate tema va fi Doctrina Duhului Sfânt în Ioan. Nu că eu știu multe despre ea, vă spun cu toată inima deschisă, aș dori să am mai mult din prezența și lucrarea și puterea Duhului Sfânt, dar știu un lucru pe care l-am învățat din Scriptură. Funcția Duhului este să-L proslăvească pe Hristos. Există un termen în greacă, paracletos, aplicat la două persoane ale divinității, la Iisus și la Duhul Sfânt. De pildă, când am citat textul din Ioan, avem la Tatăl un mijlocitor, e un termen extrem de complex, un mijlocitor, dar poate, dacă mă duc pe linia legală, aș putea spune un avocat. Imaginați-L pe Hristos ca fiind avocatul cui în fața cărui complet de judecată. Dar apoi am să vă trimit pe mângâietorul, traduce Cornilescu, este același termen, pe avocatul, avocatul cui în fața cărui complet de judecată. Roy Hessian are o cărticică mică și citind, uitându-mă la ea, am tresărit. Pentru că el vine și spune, Iisus Hristos este avocatul nostru în fața cerului. Duhul Sfânt este avocatul lui
în inima noastră. Acum toți știți că un avocat reprezintă interesele celui pe care îl reprezintă, celui pentru care pledează. Dacă Iisus Hristos este avocatul meu înaintea cerului, dragii mei, când, de ce credeți că spune avem la Tatăl un mijlocitor? De ce spune El trăiește pururea ca să mijlocească, să avocățească pentru noi, să pledeze cauza noastră? Imaginați-vă că atunci când eu păcătuiesc, am nevoie de combinarea a doi factori, de sânge și mare preot. Mare preot este mijlocitorul, garantul legământului și toate acestea se adună în Hristos. Imaginează-ți pe Hristos de fiecare dată. Legea e simplă, plata păcatului este moartea. Mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer împotriva oricărei necinstiri, indiferent cine-i purtătorul. Hristos se ridică în ceruri, în favoarea mea, pledând cauza mea, înaintea cerului. Și El o pledează convingător, nu e un bâlbâit, dragii mei. El o pledează așa. Și tot cerul vede semnele cuielor în palma lui și tace. Și așa primesc eu iertare. Dar ce înseamnă că Duhul Sfânt este avocatul lui Hristos în inima mea? Noi avem impresia că Duhul Sfânt este avocatul meu înaintea nu știu cui. Și e suficient numai să suni clopoței și El este acolo la dispoziția mea. Este cea mai greșită imagine despre Duhul Sfânt. Dacă Duhul Sfânt este avocatul lui Hristos, El pledează cauza lui Hristos în viața mea. Știți ce-i Hristos? Domn, stăpân. Duhul Sfânt nu poate să mă călăuzească decât la în genunchi înaintea Lui, la ascultare de Hristos. Nu poate face altceva. Dacă ar face puțin la stânga, puțin la dreapta, s-ar întoarce împotriva funcției Lui. Când vă uitați atenți la Scriptură, Duhul Sfânt întotdeauna este în background. Duhul Sfânt nu e ca și o muscă în zăr, întotdeauna, este totdeauna acolo în spate. De ce? Pentru că îl împinge pe Hristos în față. Când se inversează rolurile, îi bai. Rolul Duhului Sfânt este să-L proslăvească pe Hristos. Va lua din ce este al meu și vă va descoperi. Întotdeauna Duhul Sfânt ia din ale lui Hristos. Și atunci, dacă mișcarea ecumenică are o problemă, mișcarea carismatică s-ar putea să aibă o problemă. Și problema este înlocuirea, în opțiunile noastre, a dătătorului cu darul. Dacă noi am putea pune mâna pe această putere, dacă putea să o manipula, dacă putea apăsa butoane, dragii mei, dacă am avea timp să mergem puțin mai departe, ar trebui să punem întrebarea, când zice fiți plini de Duh, ce înseamnă asta? Să am eu Duhul la dispoziția mea sau Duhul să mă aibă pe mine la dispoziția Lui? Și o mare diferență, o foarte mare diferență. Când se va pogori Duhul Sfânt, veți primi o putere și? Nu sunteți martorii Duhului Sfânt, sunteți martori ai Lui Hristos. Din Ierusalim, Iudeea, Samaria, până la marginile pământului. Amin.